Slujba biblică, apostolică și profetică. Cu misionarul Ewald Frank. Misionarul Ewald Frank a slujit 40 de ani în peste 130 de țări. El a devenit cunoscut prin publicarea unor cărți, tratate și prin emisiuni la radio și la televiziune. Adevărata învățătură apostolică este apreciată de către poporul lui Dumnezeu din întreaga lume. Iubiți frați și surori în Hristos, sunt fratele Frank și vă vorbesc din Centrul Internațional de Misiune din Krefeld, Germania. Suntem bucuroși pentru această posibilitate de a împărtăși cu voi cuvântul sfânt al lui Dumnezeu. Noi numim această slujbă biblică, apostolică și profetică pentru că în ea includem cu adevărat tot ceea ce învață Biblia, de la Geneza până la Apocalipsa, partea evanghelistică, partea de învățătură și partea profetică. Noi nu explicăm și nu interpretăm niciun verset, ci mergem doar din Vechiul Testament la Evanghelii, de acolo la cartea Faptele Apostolilor și apoi mai departe la epistolele adresate diferitelor biserici locale și unor persoane individuale. Iubiți prieteni, tema principală este revenirea lui Hristos, împlinirea profețiilor biblice în timpul nostru și, desigur, așezarea din nou a tuturor lucrurilor înainte de întoarcerea lui Hristos. Și dacă privim ce se întâmplă în creștinătate, și în special în rândurile celor ce predică Evanghelia deplină, vedem că sunt atât de multe interpretări, direcții și explicații ale cuvântului sfânt al lui Dumnezeu. Iubiților, noi trebuie să ne confruntăm cu realitatea. Când Domnul nostru se va întoarce, El se va uita după o mireasă care are natura mirelui. El se va uita după cineva care a fost scos din el, așa cum Eva a fost scoasă din Adam. Apoi ea va fi adusă înaintea lui și el îi va spune: iată pe cea care este os din oasele mele și carne din carnea mea. Acest lucru îl găsim scris și în Efeseni, capitolul 5, despre biserica pe care Domnul o va înfățișa înaintea lui, fără pată și fără zbârcitură. În 1 Tesaloniceni, capitolul 5, versetul 23, Apostolul Pavel scrie: Dumnezeul păcii să vă sfințească El însuși pe deplin și Duhul vostru, sufletul vostru și trupul vostru să fie păzite întregi, fără prihană, la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Aici atingem un punct cu adevărat foarte important. Așa cum poate știți, iubiți prieteni, Dumnezeu a folosit diferiți bărbați în diferite epoci pentru a împlini anumite scopuri.
Dacă privim în Vechiul Testament, Dumnezeu a ales pe Avram, pe Noe, pe Moise, pe proroci și pe împărații din Vechiul Testament pentru a împlini anumite scopuri. Apoi, dacă venim la Noul Testament, a existat o prorocie despre un premergător în Isaia 40:3. Un glas strigă: pregătiți în pustie calea Domnului, neteziți în locurile uscate un drum pentru Dumnezeul nostru. De asemenea, găsim și în Maleahi, capitolul 3, versetul 1, iată, voi trimite pe solul meu, el va pregăti calea înaintea mea. La împlinirea vremii, îngerul Gavril a venit la Zaharia în templu și a anunțat nașterea lui Ioan Botezătorul, nașterea celui ce urma să meargă înaintea Domnului, prorocul făgăduit pentru acel timp. Iubiților, mergem apoi la începutul Noului Testament. Au fost acolo apostolul Petru, Iacov, Ioan, fiecare la locul lui. Apoi a urmat apostolul Pavel, care a avut o chemare și o însărcinare deosebită. Și apoi, în final, ca un cuprins al tuturor lucrurilor, Domnul l-a avut pe Ioan pe insula Patmos ca să ne arate în cele 22 de capitole ale Apocalipsei planul final de mântuire, cu lucrurile care urmau să se întâmple înainte de revenirea Domnului, și până în veșnicie, când vor fi ceruri noi și un pământ nou, iar timpul nu va mai fi. Ne întoarcem acum la zilele noastre. Nu este de ajuns să știi ce a făcut Dumnezeu în trecut. Noi nu trăim în trecut, noi trăim acum. Și eu sunt interesat să cunosc cuvântul făgăduit de Dumnezeu pentru acest timp. Ce are Dumnezeu în plan pentru noi? Ce are El în plan pentru Israel, pentru celelalte națiuni? Ce învață Biblia? Și în acest punct, dragi prieteni, noi trebuie să spunem câteva cuvinte cu mare greutate referitoare la sufletul nostru. Slujitorul și prorocul lui Dumnezeu, William Branham, și eu cred, dragi prieteni, că voi sunteți deja familiarizați cu această slujbă. Dumnezeu l-a folosit pe fratele Branham într-un mod remarcabil prin această slujbă unică din timpul nostru. Lui i-a fost spus în 11 iunie 1933. Așa cum a fost trimis Ioan Botezătorul ca să premeargă prima venire a lui Hristos, așa ești trimis tu cu un mesaj care va premerge a doua venire a lui Hristos. L-am cunoscut personal pe fratele Branham timp de 10 ani. Am fost în adunările lui în Germania și în Statele Unite. Am fost cu el în aceeași mașină. Am stat cu el la aceeași masă. Eu sunt un martor ocular al lucrărilor supranaturale ale lui Hristos din timpul nostru. Cu adevărat am văzut slujba Fiului Omului repetându-se sub ochii mei.
Dar eu am știut că nu este omul William Branham, ci era puterea Dumnezeului celui atotputernic, care folosea un vas pământesc pentru a ne arăta nouă cuvântul făgăduit al lui Dumnezeu pentru acest timp. Și să demonstreze că Iisus Hristos este același în toate privințele, nu doar în cuvinte, ci și în fapte. El este același Mântuitor, același Vindecător, același care eliberează de sub orice putere satanică. Același Iisus Hristos care a înviat din morți și s-a înălțat la cer, se va întoarce. Prieteni, înainte de a doua venire a lui Hristos, trebuie să fie un timp al chemării afară, un timp al pregătirii și noi trebuie să ne întoarcem la Dumnezeu și la cuvântul Lui. Chiar și în mijlocul celor ce pretind că ei cred cuvântul lui Dumnezeu și mesajul acestui ceas, sunt atât de multe explicații și interpretări, fracțiuni și direcții. Dar acestea nu sunt de la Dumnezeu. Nu! Iisus Hristos are o singură biserică și este un singur Duh Sfânt, un singur trup. Și noi suntem multele mădulare ale acestui singur trup. De exemplu, în zilele apostolilor era scrisă o scrisoare unei singure biserici locale. Nu două sau mai multe biserici locale, nu, doar o singură biserică locală. Și în această singură biserică locală erau bătrâni, erau diaconi și cele 5 slujbe erau așezate în trupul lui Hristos. Cele 5 slujbe nu erau legate de o biserică locală. Apostolul Pavel putea merge din țară în țară, din biserică în biserică. Dar bătrânii trebuiau să rămână în bisericile lor locale, iar diaconii la rândul lor trebuiau să se ocupe de tot ce era nevoie. Dar acum revenim la punctul care atinge adâncul sufletului nostru. Acest punct este predicat în predica fratelui Branham, unși falși din timpul sfârșitului. Fratele Branham a vorbit în multe predici despre cele 3 cercuri. Eu am aici o reprezentare pe care mi-a dat-o un frate. Aici putem vedea exteriorul. Noi simțim, noi gustăm, auzim, vedem și mirosim. Sunt cele 5 simțuri cu care luăm legătura cu lumea naturală. Avem apoi al doilea cerc, care cuprinde conștiința, voința și celelalte cu care luăm legătura cu lumea spirituală. Dar ce este cu sufletul? Interiorului ființei noastre. Și Dumnezeu începe să lucreze în suflet, nu în domeniul spiritual și nici în domeniul trupesc. Dumnezeu începe în suflet. Și dacă ne întoarcem în Geneza, capitolul 2, versetul 7, acolo se spune: Dumnezeu l-a făcut pe om un suflet viu. Mergem apoi la prorocul Ezechiel, capitolul 18, unde Dumnezeu spune de 2 ori: sufletul care păcătuiește, acela va pieri.
Și dacă mergem și la alte versete care vorbesc despre mântuirea sufletului nostru, aceasta se referă la tine, la interiorului tău care trebuie să primească cuvântul lui Dumnezeu. În acest interior al interiorului poate exista doar un singur lucru, fie credința, fie necredința. În sufletul tău nu pot conviețui ambele lucruri. Și Domnul nostru a spus în Ioan 8:24, dacă nu credeți că eu sunt, veți muri în păcatele voastre. Așa că acolo, în interior, așează Dumnezeu cuvântul Lui și cuvântul Lui este sămânța. Și dacă interiorul tău este conectat cu Dumnezeu și cu cuvântul Lui, atunci al doilea și al treilea domeniu pot fi incluse în această legătură. Căci Dumnezeu nu lucrează din al doilea domeniu sau din cel exterior, ci Dumnezeu pornește chiar din acest interior al interiorului. De aceea fratele Branham a făcut afirmația care ne trece prin măduva oaselor. Tu poți fi uns cu adevăratul Duh Sfânt în al doilea domeniu și totuși să nu fi născut din nou în sufletul tău. Și aceasta este marea problemă din zilele noastre. Noi avem atât de multe mișcări carismatice. În anul 1964 am vizitat Vaticanul, am fost acolo cu David du Plessis, pe care toată lumea îl cunoaște ca Domnul Pentecost. Atunci am predicat împreună cu John McTurner într-o mică adunare din Roma. Cu acea ocazie am vizitat și Vaticanul în timpul celui de-al doilea conciliu al Vaticanului, care s-a ținut acolo între 1962 și 1965. Și acela a fost timpul în care mișcarea carismatică a început la Vatican și singura preocupare era vorbirea în limbi. Nu a fost atins niciun punct de învățătură sau practică, ci doar se voia primirea Duhului Sfânt și aceasta doar în legătură cu vorbirea în limbi. De atunci, din 1964, avem atât de multe adunări carismatice în cadrul multor denominațiuni. Și toți pretind a fi unși cu același Duh Sfânt, dar fiecare merge în direcția pe care o vrea, crezând și ceea ce credeau înainte sau necrezând așa cum nu credeau nici înainte. Fiecare merge pe calea pe care o dorește, merge în propriile tradiții, dar vorbește câteva silabe pe care nici ei, nici alții nu le înțeleg și pe care nici măcar Dumnezeu nu le înțelege. Și eu vă pot spune de ce, pentru că eu cunosc bine mișcarea carismatică. Aceleași câteva silabe pe care cineva le repetă în Statele Unite, le poți auzi și în Taiwan și în alte părți ale lumii, repetate de personalitățile carismatice. Ei repetă aceleași silabe sau aceleași cuvinte în toată lumea și numesc aceasta ungerea Duhului Sfânt. Nu!
Aceasta este o imitație și noi trebuie să o spunem foarte clar. Pentru că Scriptura spune în Ioan capitolul 16, versetul 13, când va veni Mângâietorul, Duhul adevărului are să vă călăuzească în tot adevărul și vă va descoperi lucrurile viitoare. Prieteni, dacă au loc adunări carismatice în multe biserici și denominații și ei cu toții se adună în Conciliul Mondial al Bisericilor și toți se întorc la Roma, atunci ceva nu este corect și voi o știți și voi o știți bine. Noi trebuie să ne întoarcem la Ierusalim, la cuvântul predicat și învățat la început de către apostoli. Pentru că în Isaia capitolul 2, versetul 3 se spune căci din Sion va ieși legea și din Ierusalim cuvântul Domnului. Nu dintr-o anumită biserică, nu de la o mișcare carismatică, ci cuvântul original al lui Dumnezeu care a ieșit din Ierusalim, din prima predică pe care a predicat-o apostolul Petru în ziua de Rusalii, trebuie să se întoarcă în Biserica Dumnezeului celui viu acum, înaintea revenirii lui Iisus Hristos. De aceea noi trebuie să spunem că ceea ce a afirmat fratele Branham este cu totul adevărat. Tu poți fi uns în al doilea domeniu pretinzând că ai darurile Duhului Sfânt și să nu fii atins în sufletul tău de Duhul Sfânt, de nașterea din nou. De aceea eu trebuie să spun, iubiților, Domnul a plătit prețul pe crucea Golgotei ca să ne mântuiască sufletul, ca să pună în sufletul nostru sămânța veșnică a cuvântului lui Dumnezeu. Noi nu începem cu exteriorul. Dumnezeu începe cu interiorul. Acolo se așează credința care devine o descoperire. Și atunci tu știi că ești născut din nou pentru că tu ai primit sămânța cuvântului lui Dumnezeu în sufletul tău. Am putea citi multe versete care vorbesc despre suflet. Iubiți prieteni, înainte de a încheia, dați-mi voie să spun din nou ceea ce am spus de multe ori. Dacă tu ești născut din nou, dacă tu l-ai primit în sufletul tău pe Iisus Hristos ca mântuitor al tău personal, dacă lucrarea de răscumpărare prin sângele lui Hristos este în tine și sufletul tău a primit cuvântul lui Dumnezeu, atunci tu ești în legătură cu Dumnezeu și nu-ți mai pasă de tradițiile religioase, de ceea ce fac sau spun bisericile. Tu te-ai întors la Dumnezeu pentru că sufletul tău este în legătură directă cu Dumnezeu însuși prin Iisus Hristos, Domnul nostru. Deci, iubiților, ultima predică trebuie să fie la fel ca prima predică. Ultimul botez trebuie făcut la fel cum a fost făcut primul botez. Toate adevăratele învățături trebuie să se întoarcă în Biserica lui Iisus Hristos, care nu este o denominație, nu este o organizație, ci este trupul lui Hristos format din toți credincioșii născuți din nou, care au primit fiecare cuvânt al lui Dumnezeu în sufletul lor. Iubiților, revenirea lui Iisus Hristos este foarte, foarte aproape și noi trebuie să ne pregătim.
Matei 25:10 spune: cele ce erau gata au intrat cu el în odaia de nuntă și ușa s-a încuiat. Apocalipsa 19:7 și 9. Căci a venit nunta mielului, soția lui s-a pregătit, ferice de cei chemați la ospățul nunții mielului. Iubitul meu, care este situația cu sufletul tău? Fie ca Dumnezeu să vă binecuvinteze, fie ca El să fie cu voi. Ești tu una cu Hristos, Mântuitorul tău? Este viața Lui în tine? Este în tine gândul care era în Hristos? Este natura lui Hristos în tine? Calci tu pe urma pașilor Lui? Dumnezeu să vă binecuvinteze! Mi-ar face plăcere să vă văd aici pe pământ, dacă este cu putință. Dacă nu, sunt sigur că vă voi vedea în slavă. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să fie cu voi. În numele sfânt al lui Isus. Amin.